Bună și bine v-am găsit la un nou episod aici cu Silky. Skin-ul Din seria 3, 2, 1. Da. Și eu am acel skin Fără foarte... skin. Eu am skin-ul vechi, da, cu păr lung. Eu am părul parcă roz. Nu știu ce. Eu acum am skin-ul acesta vechi pentru că... Nu știu. Dar skin-urile mele noi, acele când îi pantaloni scurt cu cămașă, îi părul scund deoarece eu m-am tuns și na. Ok, să încercăm să ieșim de aici sau? Dar vreau să încerc să-mi pun asta. Așa. Vreau o secundă puțin. Ok, mi-am dat să nu mai mi se audă dacă primesc ceva mesaj. Unde se auzea slime-ul pe aici? Nu știu, hai să extrăm o mină. Hai să ieșim din mină. Oh, mă. Daniela, vezi că merg puțin bătui. Și eu n-am torțe. Da, știi, și da, eu am. Sper să se vadă. M-am uitat la cealaltă filmare care am pus-o, știi, atunci, ultima dată. Și am văzut că nu mergeam în noapte, știi, dar eu n-am pus torți, pentru că eu vedeam, dar poate ei nu vedeau, știi? A, pe telefon? Da. Pe ce? Daniela, tu de ce nu ești full iron? Oh, stai, pentru că tu nu te pricep la minerit și la găsit fier. Nu, pentru că nu-mi place. Nu-ți place pe ciuciu, Da, îmi place skin-urile și oricum ce faci cu uite omul. ce-am eu. Au! Ok, ieșim afară? Da. Dai să iau iron-ul. Nu e niciun iron. Hai că eu plec deja. A devenit mai rea decât de obicei. Nu, la fel. Nu, dar la fel. Dar habar n-am unde a plecat. Și acum o să mă învârt în cer. Vino încoa. Pentru că de ce nu? Hei, Silky. Nu pleca. Ok. Vin după tine? Stai, locule! Crezi că nu știu și eu? Crezi că am 2 ani? Da. Nu. Hai. Mulțumesc. Credem că pe aici trebuie să mergem. Stai să-mi iau. Da. Trebuia să mă lași cu mine în față. O, uite, o mină nouă. Ok, hai. Și mai am doar 3 torțe, știi? Eu mai am 35. 3, Pentru că mai înainte mi-am făcut. Eu nu pot, că nu le-am. Sau mai am. De ce vorbeam eu, știi? Ai! Ce aici eram? Nu știu. Bine că am greșit drumul, cred. Doare gâtul. Trebuie să ne uităm. Cred că o să se audă pe filmare de mă doare cap. Fac... Așa o să fac, sigurat. Da. Acum, atac. Sunteți atenți? Daniela tot timpul dacă filmează, scuzați poza aia aceea, nu am fost atentă. Dacă Daniela filmează, tot timpul s-o de... Da, dar știți din ce cauza e? Uite că nu s-au sus și eu mă văd. Și? S-am ținut că o să vedem mai bine ce filmare și astea. Că mare parte tot au zis. Deci trebuie să vedem, să vedem ce ați deci, să vedem. E clar, că nu știu ce, și habar n-am, nici habar n-am, că... Uite, acum 4 minute n-am făcut nimic și ne-am împărtit în cer. Păi tot încerc nevoia, pentru că... Uite, vină pe aici, mă. Și asta de ce merge așa în spate? Uite, mă, proastă. Ce să văd? Mină, Silky, treci, mă, încoa. aici se auze peste headplay. Acolo. Taci. Să duc altă. Nu, ce femeie era acolo. Ce femeie?
așa, dar nu. Ce doamne era acolo? Hai, vii? Domnul, nu te super dacă bag viteza. Pentru că de ce nu? Pentru că deja zici că mă trece. Ce nu? Știi? N-am fost de aici odată. Știi măcar că treci. Da. Unde ești? Că dar la tine. Și că puteți direct să mergi așa. Stai că pe aici am mai fost odată. M-am fost de acolo. Nu trebuie să mergem de asta. Am picat jos. Dar nu pe aici. Un zombie. Avem mână. Denisa. Hai, telefonul de fac episodul ăsta. Știu că ceva surpriză, pentru că nu trebuie să știți. Dar asta o să-l postăm nu, asta îl postăm acum. Acum, pentru ei... După ce terminăm și celălalt episodul, No, uți. da, o să postăm mai de seară ca să poată să vadă episodul, să cam putea unul, doi, știi? Ca să aibă timp să vadă și o vizionare. Știu! Și uite, așa am pierdut capul ăsta, că nu știu cine știe, știi? Poate știi prea mult de mine. Recen. Unde, Doamne? Am pus și astea câteva bucări de cău și ai fugit. Ce te-ai plecat? E fundătură, e deșteaptă. Facem PvP. Da, știi când? Când ieșim din mină. Știi, eu, să zicem, tu câștigi, dar eu am ieșit afară deja să mă îngăpat. Bă, cât level ai tu? 7. 21. Daniela, vii? Apă și nimica. Taci, tot în fundătură să merg. Unde? Haide pe chestia. Nu timp să ieșim și noi tot episodul o să facem. Ok, dăm o mică pauză până când ieșim afară? Da. Ok, i-am dat. Am ieșit afară. Plecăm. Sigur că plecăm la și-am dat titlul pentru că, da, când am ieșit să nu ne apară cineva în față. Dar acum pot să dau înapoi pe aici. Eu puneam blocuri în loc de torțe. Dar știi că sunt torțe pe aici. Da, puneam torțe pentru că nu prea vedeam nimic. Ca să se vadă pe filmare de șteaptă. Filmare pe filmare. La mine cum văd. Aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Și pe aici căcat, că trebuie să coborâm, cred. Da, nu cred. Depinde de când așa îmi fac. Da, mă. Ce doamne? Nu, așa trebuie să mergem în față, așa. Și în față, așa. Nu? În față. Mă, tu. Vezi că e un zombie. Da. Nu bine, hai că e noapte și chiar ai putut să ne găsim. Casa. Da. Deja 9 minute și de-abia ce am ieșit din mină. Daniela, vină pe aici. Trebuie să dăm la început pauză. Da, după aia ce zice? O, a sfișat,
Bine, Daniela, că am găsit eu pe altundeva. Deja 10 minute. 10 și 6. Da. Dani, vină puțin cu ea. Da. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, să ne comentați dacă mai vreți episoade din această serie și ne vedem data viitoare. Pa, pa!